Hai, salut! Eu sunt Codrin. Bă, cu toții cred că am avut acest minunat noroc ghinion în școală. Sau poate că numai eu l-am avut, habar n-am, de a învăța la o materie și că vrei să iei o notă mare, că crezi că vei fi ascultat. Nu te ascultă la acea materie, dar în schimb te ascultă la altă materie la care tu n-ai învățat și spune notă mică. Bă, deci haideți să vă zic cum mi s-a întâmplat mie chestia asta, că am crezut că trebuie să mă arunc de la balcon. Mă rog, eram prin clasa 5-a că s-a întâmplat chestia asta. By the way, sunt prin a 6-a acum. Și era parcă sfârșitul lui noiembrie, acum imediat începe decembrie. Picam pe atmosfera anului trecut. Încă nu începuse Crăciunul sau astea, dar eram prin modul 2 de școală. Deci, cu o seară înainte, începusem să învăț, bineînțeles, începusem să învăț la istorie și geografie. Bine, la istorie mai mult pentru că știam că ar trebui să mă asculte, că pe toți de la catalog dinaintea mea ascultaseră și pe mine trebuia să mă asculte după. Și la geografie pentru că am văzut că dacă ridici mâna și te mai implici așa, îți spune o notă bună, pentru că am văzut la un coleg tura trecută de geografie. Da, asta e faza, că eu miercuri aveam și istorie și geografie una după alta. Noroc că nu erau prima sau a doua oră sau așa. Mă rog. Și, bineînțeles, eu la română, ce mai înțelesesem în clasă, dar foarte puțin să mai înțeleg, deci nu prea am înțeles. Și, da, să ved. Și, bineînțeles, am tăcit toată seara asta stresat, că mă ascultă. Am început să plâng, am început să fac ca toate naibele. Și am ajuns la școală. Mă rog, prima oră era matematică și nu prea mă să făcam la matematică, că și așa știam, eram doctor de matematică. Eram la fracții și știam să fac. Mă rog. Apoi urmează istorie. La istorie, când am văzut că la catalogul pe invers, m-au luat, așa mi-am făcut la păr. Deci, la istorie v-am zis. După matematică aveam istorie. Bă, deci, am rămas, când am văzut că am luat de la sfârșitul catalogului și ascultat pe ultimii 3 sau 4 de la catalog, am rămas direct așa, m-a rămas mut, mă rog. Mai aveam o șansă geografia. La geografie, bineînțeles, n-am mai ascultat. N-a ascultat și ne-a predat. Deci mi-am pus mâinile în cap. Mă rog, era o supărare că eu învățasem degeaba, dar încă nu știam ce urmează. Apoi, bineînțeles, nu aveam română chiar după geografie, că mai aveam o oră. Româna era ultima oră. Așa, apoi aveam dirigenție, dar mi-aduc aminte că nu terminase doamna dirigintă ceva de terminat la biologie și ne-a predat biologie. Ne-a terminat de predat un capitol. Mă rog, și după aia la română a zis, hai să-i ascultăm noi pe Codrin și până cu un prieten de-al meu, David. Nu eram prieteni prea mult pe atunci. Și pe mine, bineînțeles că la temă, nu prea, mi-a dat un pic de puncte, mi-a dat vreo 3-4 puncte, mi-a dat și un punct din oficiu și apoi, bă, am răspuns la 2-3 întrebări din 10 câte mi-a pus ea. Deci trebuia că mai știam lucruri elementare de la verb, ce înseamnă verbul și niște verbe auxiliare din limba română. Gândiți-vă că nu știam aproape nimic la verb. Nimic. Nu știam nimic. Și bineînțeles, mi-ai Codrin pentru astăzi, ca să nu spun 6, eu spun 7. Știi ce am făcut? O să mă credeți nebun. Dar eu vreau să n-am note mai mari, mai 8. Și ca toate astea, nu mai era suficient că când coboram scările să ies de la școală, bineînțeles plângând, m-a sunat maica mea, a zis, ce mă să dau sunat toată într-o mână cu maica mea? Nu. Mi-a dat bubuiala, mi-a dat bomba. Du-te, maica mea, du-te și tu și ia un colet până în încindă să te grăbești, că mi-a venit un colet, nu știu ce broc e de ei. Aleu. Și acasă, bineînțeles că ne-am zis, deci am chinuit o jumătate de oră pe săraca femeie, pe săraca mamă, că nu i-am zis. Și s-a enervat bunica mea și a zis că v-am luat 7 la română. Și maica mea n-a zis nimic. Deci, bine, după aia m-am făcut, deci am mai dat test din verbul ăla nenorocit. Dar am luat 10 măcar. Și apoi am luat de-a 10 la ascultări, nu conta la substantiv, luam numai 10. Ultima mea notă,
că asta 7 era a 3-a notă și, și ultima mea notă a fost a 9-a notă. Deci a 4-a, a 5-a, a 6-a, a 7-a, a 8-a au fost numai de 10. Că mai aveam prima și a doua 2 de 9. Mi-a pus 9 la ultima notă, fix la 9 notă. Da, mi-am trecut ca prostul. Testul final în catalog, oricum i-a ieșit media 9 la română, deci nu am ce să zic. 7-le l-am mastricat foarte mult. Și m-am mastricat și 3 de 9 pe care i-am avut. Mă rog, dacă nu treceam testul final aveam numai 2, dar mi-a zis doamna că nu mi-ar afecta media. Oricum media 9 mi-ar fi ieșit și dacă mi trece 9 ăla. Și da, cam așa a reușit eu să iau cea mai mică notă. Că am mai avut 2 de 8. 1 la mate, pentru că nu am pregătit. Și 1 la desen. Și restul am avut 9. 9 nu mai știu, am avut și un 9 la mate, parcă. La mate am avut 7 note. 5 dintre ele au fost note de 10. Am avut o notă de 8 și o notă de 9. Că la mate, din 5 teste câte am dat, la 3 teste am la 10. Și la 2, la 1 la 8 și la 1 9. Și la un moment am mai verificat de 2 ori la caiete, dar la 10 la amândouă. Și mă rog. Da, și pe aia la 9, nu știu, am mai avut și la sport. Am mai avut și la biologie. Mă rog. Cam asta a fost episodul. Revin cu povești care nu o să mai fie de la școală, o să încerc. Eu am fost Codrin și vă salut, bye bye! Hai, salut! Eu sunt Codrin. Bă, știu că revin cu o nouă poveste din nou, foarte repede. Doar că astăzi m-am gândit că mi-am deschis canalul. Am decis ca în această zi să fac 2 povești. Și de mâine voi băga doar o poveste pe zi. Mă rog, mâine o poveste, păimâine o poveste și după aia de miercuri nu o să mai pot până pe sâmbătă, pentru că o să am treaba că vine Crăciunul. Și apoi mai bag încă o leacă povești, weekendul și cred că o leacă lunea și marțea viitoare. Și după aia vine Revelionul. Și da. Mă rog. Astăzi cred că o să vă povestesc o chestie mai faină și ce mi s-a întâmplat. Bă, nu cred că ați băut voi mereu cappuccino când erați mici. Bă, eu am vreo 12-13 ani și când aveam 12 ani am băut într-o zi cappuccino. Și haideți să vă zic acum am mers. Povestea asta va fi mai scurtă pentru că am mai făcut deja o poveste astăzi și va fi o leacă mai scurtă. Deci să înțelegeți așa. Eram în școală altfel, într-o miercuri și mă feliciteam cu un coleg pe apel. Și am stabilit ca într-o oră să ieșim. Trece ora aia, mai vorbim și dintr-o dată am zis să ieșim. Am ieșit, ne-am oprit la mall. Ne-am luat nu știu ce de la Sintei, apoi am mers nu știu pe la un magazin chinezesc, pe la film și ne-am dus să ne oprim la Parimon. Și ne-am luat cappuccino. Am băut cappuccino și am mâncat și croissant și gogoașă și am ajuns acasă. Nu s-a întâmplat nimic de la cappuccino ăla, mai că m-a luat somnul. Deci am dormit noaptea aia fresh. Dar ideea noastră ce era? Vineri am fost la dentist și eram foarte fericit că scăpasem de o chestie la dentist. Scăpasem pe anul la dentist. Și bineînțeles că de avea 2 zile trecuseră și am zis să ies cu Dark. Am ieșit din nou. Am ieșit și am fost pe la un Carrefour nou deschis. Ne-am luat nu știu ce sugus și după aia ne-am luat chiar un cappuccino de la Parimon de acolo. Am băut din nou cappuccino, de la data asta doar cappuccino ne-am luat și a fost ok. Bă, dar când am ajuns acasă, frate? Când am ajuns acasă? A fost ok. Bă, dar m-a luat o durere de pută. Am făcut treaba mare de 2-3 ori. Moale rău. Când i-am zis lui David, a aleșinat de râs. Dar peste jumătate de oră era așa la baie. Bă, am zis că ne-am pus laxative în cappuccino. Vreau să mă duc la aia de la Parimon, că de ce ne-am pus laxative în cappuccino? Că suntem o leacă mici, dar aveam 12 ani. Bă, și ghici ce s-a întâmplat? Am aflat că cappuccino pentru noi nu e bun
să bem la 12 ani. Și așa de des, adică la două zile un cappuccino. Deci, am aflat că nu-i bine să beau cappuccino. Deci, o să fac și o morală la poveste acum. Nu bea cappuccino când ești de bea adolescent, preadolescent. Eu am fost Codrin, această poveste a fost o leacă mai scurtă decât povestea de astăzi. Așa. Și noi ne vedem, bineînțeles, mâine cu o nouă poveste. Și mâine doar va fi doar o poveste. Astăzi am făcut două povești pentru că de-abia s-a deschis canalul. Și a trebuit să vă încurajez să vă zic două povești într-o zi. Ba, ba! Eu sunt Codrin. Bă, nu știu dacă ați făcut farse vreodată, la telefon mă refer, dar eu cred că farse ați mai făcut în viața voastră de zi cu zi. Nu cred că o să fac povestea asta chiar așa de lungă, dar vă spun chestii amuzante la ce mi-amintesc, bineînțeles. Și mă scuzați că așa vorbesc am ciudat, dar am răcit și s-a întâmplat, da. În primul rând vreau să cer nou scuze pentru ce s-a întâmplat cu canalul, dar nu se mai întâmplă de acum înainte, da? O să fac și pe repede înainte povestea că e un pic rău și trebuie să stau mai în pat. Așa. Și să-i dăm drumul la poveste. Deci, mai știu din farse că făceam cu prietenul de-a mea Melania, fostă prietenă, și făceam farse în genul că sunam cu număr de cunoscut la oameni și le puneam în registrări. Asta făceam prima dată și mi-am aminte doar de o fază la chestiile astea. O fază mi-aduc aminte că prietenul meu Marcus și moderatorul și cel care meditează poveștile, o să îl vedeți în descriere, Tudor Marcus George, a făcut o farsă sunându-l cu număr de cunoscut. Pur și simplu nu avea un număr de la sora Olimpie, sora lui Melania aia, nu avea numărul ei, era un număr de cunoscut pentru el. Și pur și simplu i-am zis acolo, deci statul meu s-a invocat că bună ziua, vezi că câinile dumneavoastră face gălăgie, că o să-i dăm amendă, că nu știu ce. Și Marcus, ce câine a pus numai un copil? Bă, s-a căcat pe el. S-a căcat pe el, mi-a și zis că a avea pantalonii moro, pentru că era încetat el pe vremea aia. Deci, da. Asta a fost prima chestie. Știu că i-am mai făcut o farsă cu frigiderul la verișoara lui bunica mea, deși n-a răspuns. N-a răspuns, dar nu știu ce zis. Dar o chestie care m-a făcut pe mine fatală și o să o povestesc, să zicem ok, da? Deci, chestia care m-a făcut pe mine fatală era așa. Eram într-o zi, 6 iunie 2024. La a doua zi, pe 7, trebuia să merg la banchet. Terminam a 4-a și eram destul de fericit. Și s-a întâmplat, era dezastru. Am sunat pe un număr random cu farsă cu Juasam și Jokes Phone. Am făcut de farse cu alea o grămadă, nu mai mi-aduc eu aminte o grămadă de chestii. Aia am făcut numai atunci mi-au dat o farsă în mai, cum că i-a dat amendă la mașină și că nu știa parca și s-a căcat pe ea. Mă rog, așa, și după aia, pe iulie acolo, l-am sunat pe la și a zis că copilul dumneavoastră nu știu ce a făcut la școală, a mușcat nu știu ce și că trebuie să veniți la școală. Și ala, vin la școală, dar cum să nu vin? A rămas mut. Deci, da, eu am avut probleme cu farsele astea și nu vreau să vedem mai zic că am avut probleme cu mama lui, cu ori prietene de-a mele. Și da, cam asta a fost și povestea. Am zis cum am făcut farse, câteva dintre ele care mi le-am amintit. Poate râdeți, poate nu, dar vreau să ne vedem cu mine și vreau să ne vedem mâine la altă poveste cu farse. Farse la ușă. Eu am fost Codrin, vă pup și vă iubesc din nou. Bye bye!